Oh yeah, I lost my virginity to a corpse. Okay. You ever had sex with a live person? No. No. I don't necessarily mind. I don't have standards or morals. Mm-hmm. Body's a body, and in the end, it's a piece of meat. I guess it's harsh to say, but... Mm-hmm. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. Cazul de astăzi este unul wild, a venit ca propunere de la unul dintre voi și am mai auzit de el, doar că nu am putut să găsesc surprinzător atât de multe informații pe internet. Mă gândeam că poate găsesc o pagină Wikipedia despre acest criminal. Este efectiv șocant ceea ce se întâmplă, așa că vă rog frumos puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită. Dar totuși poftă până dacă ești subscriber. Ne ducem pe 27 martie 2014 la o clinică unde se tratează pacienți cu boli terminale, iar una din angajate nu ajunge la muncă în acea zi. Numele ei este Kimberly Hill și este această femeie foarte bună la suflet, care își iubea pacienții, iubea să lucreze acolo și să aibă grijă de toți acești pacienți. Și în momentul în care colega ei, Celeste, care era și o foarte bună prietenă, a observat că Kimberly nu a venit la muncă, a fost extrem de îngrijorată, pentru că era ceva foarte anormal pentru această femeie să facă lucruri de genul, să nu vină la muncă și să nu anunțe. Adică, în primul rând, era destul de neobișnuit să nu vină la muncă chiar dacă avea o scuză. Așa că Celeste, foarte alarmată, se duce la șeful ei, îi spune lucrul ăsta, după care îi dă voie să se ducă la ea la apartament să vadă dacă o găsește. În momentul în care Celeste ajunge la apartamentul lui Kimberly, deja toată zona era închisă de către autorități, pentru că această femeie era înăuntrul apartamentului ei, efectiv desfigurată, nici măcar nu o puteai recunoaște la față, avea craniul spart, avea zeci de leziuni pe corp și era complet dezbrăcată. Ne întoarcem puțin înapoi să vedem ce s-a întâmplat. La ora 10 dimineața în aceeași zi, un cuplu format din LaWanda și Timothy, care erau vecini cu Kimberly, se trezesc la ușă cu un băiat de 18 ani. Numele lui este Kevin Davis, iar Kevin al nostru este foarte, foarte calm. Se uită la LaWanda și îi spune că vrea să-i folosească telefonul pentru că tocmai a ucis o femeie. LaWanda foarte șocată, first of all, pentru că e prima dată când vede acest băiat, așa că panicată ca orice alt om normal pune mâna pe telefon și sună la poliție. Kevin a așteptat tot timpul ăsta în fața ușii, fără nicio problemă. Efectiv aștepta calm să vină autoritățile să fie arestat. Autoritățile au cam întârziat puțin, să zicem așa, le-a luat cam vreo 20 de minute să ajungă până la Kevin, până la LaWanda și Timothy acasă. Și în tot timpul ăsta ei cam încercau să converseze cu Kevin, să își dea seama ceea ce se întâmplă, pentru că îl vedeau pe acest băiat care este extraordinar de calm, care nu părea că a venit acolo ca să îi rănească pe cei doi, pur și simplu a venit acolo ca să ceară ajutorul, să sune autoritățile. Efectiv, el s-a dus acolo ca să poată face pe cineva să sune la autorități să fie arestat, să se predea. În aceste 20 de minute, LaWanda l-a și întrebat pe Kevin dacă vrea ceva de băut, dacă vrea un pahar de apă. Și Kevin s-a uitat la ea în ochi pentru prima dată de când a ajuns în fața ușii ei și a spus că îi se pare un gest foarte frumos, pentru că nimeni nu s-a comportat atât de frumos cu el până acum. Nimeni nu i-ar fi oferit până acum un pahar cu apă. Când ofițerii ajung acolo și îl arestează pe Kevin, el recunoaște pentru a doua oară foarte nonșalant că a ucis-o pe Kimberly cu ajutorul unui ciocan. Autoritățile ajung la apartamentul lui Kimberly să găsească o scenă ca scoasă din filme. Avem canapeaua care era îmbibată în lichide roșii și un obiect ascuțit pe ea. Și pe jos, lângă, hainele lui Kimberly murdare. De lângă canapea până la dormitor, pe tot holul, era efectiv o dără de lichide roșii. Treceai prin acel hol cu foarte multe poze de familie și după în dormitor pe pat stătea corpul lui Kimberly, complet dezbrăcat și efectiv fața ei era de nerecunoscut. Avea craniul spart, avea 18 lovituri de ciocan la nivelul capului. Să nu mai zic de toate leziunile de pe corp. Trebuie să înțelegeți, vă explic mai acuși ce s-a întâmplat mai exact, dar la nivelul capului avea
o gaură în craniu și puteai vedea creierul care era și el la rândul lui făcut bucățele, de parcă a învârtit cineva în el. În baie lângă cadă erau hainele lui Kevin, iar pe pantofii lui erau firele de păr ale lui Kimberly. Pe lângă scena brutală, Kevin a lăsat foarte multe bilețele în casă cu diferite mesaje. Pe unul din bilețele scria așa: urmăriți-mă, îmi cer scuze pentru mizerie. Pe un al doilea bilețel pe care l-au găsit în acea casă era un alt mesaj adresat către fiica lui Kimberly. Da, Kimberly avea o fiică, numele ei era Desiree și locuia în apropiere cu iubitul ei, nu locuia în aceeași casă cu mama ei. Pe bilet scria în felul următor: nu îți pierde capul, poate va supraviețui, deși mă îndoiesc, grăbește-te, cu drag, fratele tău. Da, Kevin Davis era fiul de 18 ani al lui Kimberly și a ucis propria mamă și nu numai. Deci omul ăsta, nu pot să înțeleg cum a ajuns el în acest punct. Printre hârtiile cu multe mesaje lăsate în casă au găsit foarte multe foi în care Kevin a explicat detaliu cu detaliu cum avea de gând să-și ducă planul până la capăt. Planul era în felul următor, ca să înțelegeți, era pe pași cu săgeți, da? O lași pe mama ta fără suflare cu ajutorul unei sfori, după care săgeată. Pregătește-te să pleci pentru totdeauna. Cumpără topor de la magazin. Întoarce-te și așteaptă până se face noapte. Du-te la apartamentul surorii tale și omoară-o și pe ea și pe cine stă în cale. O altă săgeată, du-te către autocar și nu împacheta prea multe, ca la sfârșit să scrie în litere mari victorie. Efectiv, ăsta era planul, săgeată cu săgeată, să își omoare mama ca după să se ducă și la sora lui și să-i facă exact același lucru. Desiree, sora lui, a fost chemată și ea la audiere în speranța că vor găsi niște explicații logice la ceea ce s-a întâmplat și ea a spus că a vorbit cu mama ei cu o seară înainte și a aflat că s-a certat cu Kevin, dar totul era în regulă, adică ei se mai certau din când în când și Kevin era cumva un copil mai sensibil și destul de antisocial, nu avea prieteni, nu prea părea că vrea să-și facă prieteni și avea și ADHD sever. Cam atât a putut să zică sora lui, vă puteți da seama că i s-a rupt sufletul în două, o iubea pe mama ei extraordinar de mult, foarte multă lume o iubea pe această femeie, era o femeie cu suflet bun, era genul ăla de om care dădea și haina de pe ea la orice străin pe care îl vedea. Vă puteți da seama cât de mult a putut să sufere Desiree. Acum ne ducem la audierile lui Kevin. Cred că de asta s-a dus acest caz atât de viral. Ok, crima în sine este extraordinar de brutală, dar felul cum a reacționat acest băiat de 18 ani este efectiv wild. Foarte nonșalant, Kevin le spune ofițerilor ceea ce a făcut. A început să zică că este plictisit de viață și că urăște pe toată lumea și că ăsta este motivul pentru care a făcut-o. I'm bored with life. I don't like life. I don't like people. I don't like living it, basically. There's really anything depressing about it. Just is what it is. Și ca să înțelegeți, un lucru care este atribuit acestui lipsit chef de viață e faptul că poți fi sociopat. Da, ăsta este unul din traiturile sociopatiei, să spunem așa, și tu, ca să compensezi pentru acest minus în viață, cauți adrenalină și de multe ori sociopații ajung să comită niște crime foarte violente pentru că le dau adrenalină. Nu zic că lucrul ăsta este în permanență, sunt foarte mulți oameni care sunt lipsiți de viață sau s-au plictisit de viață. Asta nu înseamnă că o să se transforme în criminal în serie, dar ăsta este unul din traituri. În unul din biletele pe care le-a lăsat în casă a zis că a plănuit lucrul ăsta de mult și acum, chiar dacă și-ar fi schimbat ideea, trebuie să o ducă până la capăt pentru că este bărbat și nu poate da înapoi. Este cea mai penibilă scuză ever și după, la sfârșitul biletului, a scris: nu îmi pare rău pentru ceea ce am făcut și scuze de deranj. PS, eu am omorât pisica gri pentru că mă plictiseam. Efectiv, familia asta la un moment dat a avut o pisică gri și Kevin, pentru că s-a plictisit, a luat și a înnecat-o. O să ajungem acum și la ce făceam mai exact cu pisica aia, dar mă rupe când aud de animale, trecând peste. La audieri, el a început să zică detaliu cu detaliu, cum v-am mai spus. A zis că la început, fără niciun motiv, s-a dus la mama lui, care stătea pe canapea și se uita la televizor. A luat un cablu de la consolă și l-a legat în jurul gâtului, încercând să strângă de el cât de tare a putut. Dar pur și simplu nu și-a dat seama cât de mult efort trebuie să depui în momentul în care strângi pe cineva de gât cu un cablu. Așa că, panicat văzând că mama lui a început să țipe în gura mare, a fugit repede sus în cameră, a luat un ciocan pe care îl avea în sertar, s-a întors înapoi și a lovit-o pe mama lui în cap de cel puțin 20 de ori. Nu o mai puteai recunoaște la față, atât de tare a lovit-o, ca după să ia un obiect ascuțit pe care l-a învârtit în creier și după ce l-a scos din creier, l-a pus pe limbă. Să guste, oameni buni. Deci, efectiv, omul
ăsta mi se face rău numai cât mă gândesc. Ca după să se uite la autorități în ochi și să spună foarte nonșalant: da, cred că mi-am pierdut virginitatea cu un cadavru. Oh yeah, I lost my virginity to a corpse. Okay. Kevin a spus că a dezbrăcat-o și că i-a fost foarte greu să o facă pentru că mama lui era o femeie voluminoasă și a spus că el mereu și-a iubit mama, dar probabil în modul greșit. A fost întrebat de autorități dacă el a mai avut vreodată vreo interacțiune intimă. A zis că o bucată de carne e o bucată de carne. Știți bilețelul pe care am scris PS: am omorât pisica gri? După ce a înnecat-o, a tăiat-o în două și o gaură este o gaură. I don't necessarily mind. I don't have standards or morals. Body's a body, and in the end, it's a piece of meat. I guess it's harsh to say, but Trecem peste, ok? Trecem peste această informație. Vă rog eu frumos că nu duc așa ceva. Când a fost întrebat de sora lui, a zis că a renunțat la ideea de a o ucide pentru că și-a împlinit deja această dorință cu mama lui. A zis că nu îi pare rău pentru că el și-a atins obiectivul și că s-a predat poliției ca să aibă cui să îi se plângă. A fost întrebat că ar face din nou și Kevin a spus că da, fără nicio problemă. Fantezia lui de fapt și de drept de când era mic era să se îmbrace într-un costum, să se strecoare în casa unui cuplu, un cuplu random, ok, asta era o altă fantezie de când era el mic, să ucidă iubitul fetei, să o lase fără suflare pe fată cu ajutorul unui obiect ascuțit și să o îmbrace într-o rochiță frumoasă, ca după să profite de corpul ei neînsuflețit. Dar na, el nu prea a avut curajul să facă lucrul ăsta, nu prea și-a găsit o țintă și s-a rezumat la mama lui. El a fost băgat după gratii și până la proces a putut lua un acord de pledoarie, unde dacă se declara vinovat, primea doar 60 de ani de închisoare. A refuzat să ia acest acord pentru că îi se părea că merită mult mai mulți ani în închisoare și, într-un final, în timp ce zâmbea în tribunal, Kevin a primit închisoare pe viață, unde se află și astăzi. În 2025 el ar avea vreo 30 de ani și da, încă se află după gratii, nu am mai putut să găsesc alte multe informații despre el, cam atât a fost ceea ce aveam de zis. Am intrat pe un rabbit hole pe Reddit, vă dați seama că a trebuit să citesc chestii despre el și cumva toată lumea este complet șocată pentru că vorbim aici despre un om fără emoție care s-a predat poliției pur și simplu pentru că voia să se plângă cuiva și voia să își primească pedeapsa în pace. El a avut un scop în viață și atât. Nu i-a păsat ce se întâmplă cu viața lui de acum încolo, el pur și simplu a vrut să ucidă, să întrețină relații intime cu un cadavru și na, faptul că a fost mama lui era așa, pur și simplu, o informație în plus. Foarte mulți oameni au fost oripilați de faptul că, ok, haideți să reluăm puțin ca să mai înghit această informație odată, chiar dacă am citit chestia asta 200.000 de ore astăzi. Dar, practic, omul ăsta, pe lângă faptul că și-a ucis mama, care este un lucru teribil, ok? Omul ăsta a luat-o pe această femeie, a tărât-o până în dormitor, a dezbrăcat-o. Gândiți-vă că această femeie, capul ei nu mai arăta a cap, fața ei nu mai era acolo, creierul ei nu mai era acolo, ok? Toată zona asta a feței, 20 de lovituri de ciocan, bine, 18 logic, el a zis că a lovit-o de vreo 20 de ori, dar în timp ce o lovea și-a pus și mâna și cumva era lovită mai mult și pe mână și pe cap, avea câteva și pe corp, dar capul ei era complet desfigurat și omul ăsta s-a entuziasmat, în ghilimele, știți voi la ce mă refer, când a văzut-o pe mama lui dezbrăcată, cu capul desfigurat și și-a făcut damblaua pe corpul ei neînsuflețit. Vă rog frumos, luați această informație, încercați să o digerați, sper că nu ați mâncat la acest caz cum v-am propus și cum vă propun la majoritatea cazurilor, dar atât a fost acest caz. Eu nu mai suport, vreau să scap de el, vă zic sincer, cred că de-aia l-am făcut și atât de scurt pentru că pur și simplu mi se pare teribil, nu mai pot, nu, eu ar trebui să mănânc după asta. Nu mai mănânc astăzi, nu se mai mănâncă. Sunt tare curioasă dacă știați deja de el, știu că am vorbit despre el acum vreun an de zile pe TikTok, a fost teribil și atunci, a fost teribil și acum pentru mine. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui Kevin Davis. Iar până trauma viitoare, stay safe. Cu pisica. Fuck, you know.